Reprezentarea femeilor în administrația locală de la Nisporeni este foarte redusă. În prezent sunt doar 4 femei primari din totalul de 23 de primării ai localităților din raion. De asemenea, sunt destul de puține femei în rândurile consilierilor orășenești și raionali. Zinaida Prisăcaru este consilier raional. Ea susține că trebuie să existe mai multe femei pe listele de partid și că acestea ar trebui să fie mai implicate atât în viața profesională cât și în politică. În toate partidele, președinții partidelor sunt bărbați, iar femeile nimeresc pe listele a 10, a 11, la 10 încolo. Dar femeile lucrează mai mult în umbră și sunt folosite mai mult în campaniile electorale, dar e de dorit ca să nimerească și femei mai multe și în consiliile raionale și în consiliile locale, chiar și în Parlament. Zinaida Prisăcaru consideră că femeile sunt mai echilibrate și se implică activ în problemele comunității și sunt mai responsabile. Eu socot că femeile sunt mai echilibrate, ele sunt mai sufletiste și trăiesc cu problemele cetățenilor și eu cred că altfel ar fi o situație și calmă în consilii și mai multe decizii s-au abordat. Multe lucruri s-ar schimba în raion dacă ar fi o femeie chiar și la conducerea raionului. Bărbații care ocupă funcții de conducere în raionul Nisporeni recunosc faptul că femeile sunt mai responsabile atunci când este vorba despre rezolvarea anumitor probleme. Eu cred că atunci când se află o femeie în vârful piramidei, procesul este mult mai transparent și sunt șanse ca rezolvarea unei anumite probleme să fie mai obiectivă și mai corectă. Dacă noi am și o cotă mai mare de femei, și atunci la noi s-ar fi un echilibru de mai liniștit, mai competitiv, mai compănit toate lucrurile pentru toate acestea ar aduce numai beneficiul societății. Chiar dacă reprezentarea femeilor în Consiliul Raional și Orășenesc din Nisporeni a crescut la alegerile locale din ultimul scrutin, totuși numărul femeilor este nesemnificativ. În prezent sunt doar 2 femei consilieri orășenești la primăria locală, din totalul de 23 de consilieri. La cel raional, doar 3 femei se pot lăuda că au pătruns în lumea politică alături de ceilalți 30 de consilieri. Acest lucru este evident și la nivelul conducerii primăriilor, unde doar 4 sate sunt conduse de doamne. De asemenea, majoritatea pozițiilor de decizie în administrațiile publice locale din raionul Nisporeni sunt ocupate de bărbați. Eu cred că Nisporeniu chiar n-ar fi rău ca la următoarele alegeri să aibă o femeie primar, pentru că eu cred că ar da o lecție bărbaților prin corectitudine, prin gospodărirea mai bună a orașului. În concluzie, putem spune că la toate nivelurile decizionale, reprezentarea femeilor este una scăzută, din motiv că în Nisporeni predomină atitudinea patriarhală. La alegerile din 2015, ponderea femeilor la nivelul consiliilor locale a fost la același nivel ca în 2007, de aproape 35%.